Toată lumea, eu sunt Nițelboy și de data aceasta ne jucăm Life Simulator 2016 din nou. Am rămas noi aici, am mai făcut eu, am intrat în joc și m-am luat ultima consolă, uitați aici. Și avem locul de muncă. Și facem ceva bani. Okay. Îl pun eu pauză la video. Ok. Dacă la magazin am luat tot și nu trebuie să mă duc eu în jos. Bun. Mă rog. Nu contează. Am exersat și dau foarte rapid la fixat. Oh my god, am făcut 8. Și doar cu un deget. Nu faci nimic în jocul ăsta decât asta. Ok, mă rog. Cam atât și cu ăsta. Nu-s prea scurt, dar mai am și spate. Mă trăiești cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!